Cauți o idee de afacere online? Vânzarea suplimentelor pentru sală pare o alegere bună. Oamenii cumpără constant proteine, creatină și vitamine. Dar cât de profitabilă este această nișă? Haideți să vedem. Investiția inițială nu trebuie să fie uriașă. Poți începe cu un stoc mic, direct de la importatori și să testezi cererea. Profitabilitatea depinde mult de cum îți vinzi produsele. Marja nu e foarte mare, iar reclamele pot mânca tot câștigul. Dar dacă construiești o comunitate și folosești social media pentru promovare gratuită, TikTok, Facebook, Instagram, poți obține vânzări constante fără costuri mari. Ce trebuie să faci pentru a reuși? În primul rând, alege furnizori de încredere. Găsește importatori care oferă prețuri bune și produse premium. Nu te baza doar pe reclame plătite. Folosește TikTok, Instagram și YouTube pentru a atrage clienți organic. Dar cel mai important este să fidelizezi clienții. Oferă sfaturi, reduceri și un motiv pentru care să revină la tine. În final, vreau să spun că eu personal nu mi-aș face niciodată un magazin pe această nișă. Cu toate că sunt produse pe care le poți vinde de mai multe ori aceluiași client, mi se pare greu să ajungi să convingi clientul să cumpere de la tine. Sunt magazine foarte mari și vechi în piață, care deja și-au format o bază bună de clienți și va fi greu să atragi acești oameni să cumpere de pe magazinul tău. Vrei și alte idei de afaceri online? Urmărește-mă pentru că analizez 30 de oportunități pe care le poți începe chiar acum.